Îți dorești să te diferențiezi de concurență și să oferi soluții complete de cosmetică și remodelare corporală în salonul tău? Echipamentesalone.ro îți oferă soluția completă de echipamente pentru cosmetică și remodelare corporală. Bună, sunt Raluca și reprezint echipamentesalone.ro. Astăzi doresc să-ți prezint masca 5 în 1 Canton cu lumină LED MS-UV. Masca 5 în 1 Canton cu lumină LED emite 7 culori pentru o acoperire completă a tuturor problemelor tenului. Lumina roșie, infraroșie, pătrunde mai adânc în piele, stimulează colagenul și vindecarea celulară. Folosită adesea pentru anti-îmbătrânire și reducerea inflamației. Lumina albastră acționează la nivel superficial al pielii, poate distruge bacteriile care cauzează acnea. Alte culori, galbenă, verde, sunt utilizate pentru calmarea pielii sau pentru tonifiere. Avantaje: este non-invazivă, fără radiații UV, fără timp de recuperare. Vă așteptăm în noul showroom din București, din strada Timpului 30, un showroom dedicat doar zonei de cosmetică și remodelare corporală.